Unul dintre marile pericole pe care credincioșii le întâmpină în călătoria lor pe calea credinței este acela de a-și lăsa garda jos, acceptând în numele harului și al dragostei tot felul de ritualuri și de filozofii care n-au niciun fel de fundament biblic sau spiritual. Cum să preîntâmpinăm aceste capcane ale celui rău și cum să ne fortificăm credința în această lume atât de cosmopolită din punct de vedere spiritual? Par a fi întrebările care caută astăzi răspunsuri și pentru care Biblia ne oferă soluția potrivită? Ei bine, încingeți-vă coapsele minții voastre, ne învăța Petru, apostolul pe care Hristos și-a sprijinit întreaga sa lucrare. Fiți treji, punându-vă toată nădejdea în harul care vă va fi adus la revenirea lui Iisus Hristos. Și-a încheiat el sfatul cu privire la modul în care putem să supraviețuim fiecare dintre noi din punct de vedere spiritual într-o lume care se dezintegrează. Dar de ce este totuși atât de important acest aspect? Ai putea întreba tu în taină. Pentru că, adormindu-și conștiința și lăsându-se adesea purtat de forța motrică a celorlalți, fără a-și mai investi energia într-o analiză pertinentă și critică asupra calității grupului, a direcției sau, de ce nu, a intenției acelora care îl înconjoară, creștinul noii generații s-a expus riscului ratării țintei și chiar a scopului întregii existențe. Un risc care a crescut în zilele noastre exponențial. Reîntorcându-ne însă la ideea centrală a textului nostru, observăm în gândirea apostolului Petru acea mostră de atitudine divină care ar trebui să domine mentalitatea unui credincios veritabil. De altfel, după ce a experimentat în sine însuși eșecul unei vieți nefundamentate exclusiv în Dumnezeu, Petru, acela care în nevegherea lui a mers până acolo încât să se lepede de Hristos, și-a înțeles eroarea. A corectat-o, iar mai apoi și-a construit o întreagă strategie astfel încât să nu mai cadă în aceeași capcană, aducându-ne aminte și nouă celorlalți de importanța rămânerii pe calea credinței, dar într-o atmosferă vigilentă și precaută. Citind printre rânduri, înțelegem de asemenea faptul că doar supunându-ne fiecare moment al vieții unei analize critice pozitive, astfel încât să nu acceptăm nicio abatere de la direcția trasată de însuși Dumnezeu, doar așa vom ajunge în siguranță acasă la Tatăl nostru Ceresc. Nu uitați, urmând exemplul acelora care au reușit în calea lor, trebuie să ne motivăm și noi în a rămâne tari în credința veritabilă, adoptând o atitudine și o minte vigilentă prin care să păstrăm doar ceea ce este bun și să respingem totodată cu fermitate tot ceea ce este rău în această lume. Doar înarmându-ne cu astfel de gândire vom demonstra tăria de caracter specifică a celor care îl iubesc cu adevărat pe Dumnezeu. Acolo unde ești, dă-ți toată silința să fii astăzi un veritabil copil de împărat, un prinț sau o prințesă a cerului. Fiți binecuvântați!